Atunci când se plini timpul, Dumnezeu își dă cuvântul. Vine pe pământ de la Duhul Sfânt, mai ca Fecioară. Când timpul s-a împlinit, ea a devenit cuvântul lui scară. În această noapte sfântă cerul și pământul cântă. Ce te îngerești, îți traie cerești, tocmai sărbătoare. Oameni credincioși, smeriți, dar voioși, fiind în dragă mare. Dumnezeu din cer trimite lumii sale adormite. Ostea scripitoare ce-o pune în mișcare, precizându-i mersul. Printre galaxii, constelații mii, prin tot universul. Steaua însă se oprește, zile treci, nu mai pornește. Magici o urmară, pe mulți întrebară, unde casa pâinii. Îi au aflat un cur împărat, stătea cu asinii. Ca o maică grijulie, înfășa cu gingășie. Pruncul îl culca și el adormea în imnuri divine. Îngerii veneau și îi aduceau apă, vin și pâine. Fecioară, Maică Sfântă, toată România scântă, vino, nu uita că e țara ta, grădina cu flori. Semn că te iubim, cu drag te primim, chiar de sărbători. În grădina Maicii Sfinte, frați români, luați aminte. Stați numai plecați ca să cultivați grâu pentru prescură. Însă eu vă spun, stați și de Crăciun pentru cu mine cătură. Dumnezeu din ce privește și vorbește românește. Hai să-L ascultăm și să ne arătăm iubitor de țară. Să cinstim părinții eroi și sfinții sfânta ei comoară. Să cinstim părinții eroi și sfinții sfânta ei comoară.